Palatul Parlamentului și-a deschis larg ușile pentru sute de colindători. Copii, profesori și invitați au adus tradiții și obiceiuri din toate zonele țării pe holurile uneia dintre cele mai mari clădiri din lume. Iată câteva imagini de acolo. Ne-am propus să aducem aici, în Parlamentul României, din fiecare colț al României, un miez de tradiție. Mă bucur că astăzi, aici, în Palatul Parlamentului, ne-am strâns cu mic cu mare pentru a da un mesaj ferm, un mesaj clar, un mesaj cald, un mesaj creștin, prin care să spunem că ne păstrăm tradițiile.